prietele mele, Select și bine vă merg niște noi brawleri. În plus, ce mai faceți, ce mai vă toată lumea și dacă o să vă aduc un masaj, dacă voi vă jucați Brawl Stars, vă spun un mare noroc dacă să vă pice și vă legendară. Am vrut să fac un episod nou, am încercat să fac un episod mai devreme, dar am încercat să fac un episod, dar nu mi-a mers așa. Vom juca astăzi cu Rosa, cu acest brawler. Aici e un Big Game. La Big Game am vrut să fac un episod special de Big Game la acest minunat joculeț. Am vrut să vă arăt cum se joacă și cred că unii deja știți, sau măcar unii dintre voi ați încercat să jucați foarte asta. Nu uitați să apăsați butonul de like la acest videoclip și de ce nu să vă abonați la acest canal ca să facem cât mai rapid până la ziua mea ca 400 de abonați sau 300 măcar. Ok, vedeți la care sucur e un fel de boss. Trebuie să ne batem toți cu el și e destul de greu să-l debați pentru că are foarte multe de avea potion-uri. Dar noi suntem mai mulți, știi? Mă văd că într-un meci de Brawl Stars să fie mai mult de 50 persoane pe meci. Ar trebui să fie o hartă specială care să se odată la 4 săptămâni, cu care să fie așa un fel de hartă specială pentru cam vreo 3 ore. Jucătorii pot să și anume de camera. Face camera, da. Dar să facă cumva mai mulți oameni. Nu știu, acum este ideea mea, propunerea mea. Deci să fie tare, să fie o idee așa de gameplay. Gata, am rupt în două. Da, aici nu ne dă cum. Uite, m-am de aici Big Game și îmi dă puncte. Dar eu o să joc ca să deblocăm multe chestii. Aici avem misiuni. Și aici putem obține chestiile necesare. Și da. Apropo, o chestie foarte interesantă, ca să luați un Brawl Pass trebuie să înscrieți 100 Brawl Pass plus 4 tier sau să stați Brawl Pass Queen Extra Queens. Păi de 195 de gemuri și uitați-vă sus. Însă și cine mi-ar dat dacă aș avea un Brawl Pass? Mi-ar fi dat acesta, Get Brawl to Unlock Permit, adică să debloc acea sorți. Cred că era destul de tare, dar bine, hai să mai jucăm și cu alți brawleri. Hai să jucăm cu Dynamite. Cu Dynamite care e destul de serios, adică până la urmă. Hai să schimbăm și harta. Deci hai, la Big Game, cred că o să joc off camera. Hai la Hot Zone, nu-mi place. Hot Zone, Gem. Hai la solo pe aici. Hai să dăm și noi un meci de Brawl Pass. De Brawl Pass, da. Am greșit, de Brawl Stars. Da, de Brawl Stars, mă scuzați, nu știu, bine, nu-i vina mea că vreau un Brawl Pass. Am și o problemă, îmi place, aș vrea și să am un Brawl Pass măcar, să ne jucăm și noi. În legătură cu serile de reaction, o să mai fac reaction YouTuber, poate chiar reaction musicer, dar chiar o să urmează să mai fac reaction, o să fac reaction Coco. E Coco. Fiind cea mai nouă de asta de la 5 Games scoasă, mă gândeam să pun Coco. Lasă-mă și pe mine, lasă-mă și pe mine, băieți, lasă și tu, moșneag. Eu nu știu câți ani, lasă să facă, e miner și el, are și el suflet, ia, lasă-mă minerul în pace, lasă-mă dinamistul. Mi-au dat-o, nu? Da, mi-a dat-o. Ei, măcar am trofee. Și asta e Dynamite, am rank 5 pe el. Pe puțin cam rank 5 pe el, puțin îmi pasă. Și dacă ați observat pe shop,
a apărut noul skin pentru Nani. Retro Nani. Este un nou skin. Un nou skin, practic. Hai să vedem ce pe avem. 18 de astea pentru Jesse, pentru Frank. Tu glumești. Da, football. What? Roto mai bine. Și dacă vreau poveste că what? Asta, uitați-vă la o surpriză. Și astfel pentru legendară sunt de Legendary Brawler, sunt de 0,1120. Mă, e de cineva bine. Cineva a picat de la 0,0096, dar eu am mai mult, eu am pe la 1000. Bă, nu zic că e rău să jucăm cu... Hai să jucăm și un meci cu Poco, că toate de astea, dar hai să jucăm și un meci cu Poco. Bun, idee, guys. Dacă vreți, nu știu, să fie foarte multe complicații, însă v-aș invita pe la Friendly Game. Adică să mă căutați, dar ar trebui să fac un club. Clubul meu ar trebui să se rămască Rani Rex. Nu, dar suntem niște, suntem cei mai tari de pe YouTube. Bine, nu chiar cei mai tari, dar ați înțeles voi mesajul pe care ți-l vă trimit eu. Voi, evident. Bine, e ceva dificil pe aici, pentru că trebuie să ne concentrăm toate resursele. Și băi, mi se pare mesagemurile se fac foarte rapid, mai repede. M-am omorât. Bine. Păi, în cazul că am lag, nu-i vina mea ca când filmează am un lag. Asta, așa e făcut ăsta. Record-ul ăsta, mă. Mamă, dar toți au gemurile noastre. Trebuie să-i omorâm pe toți. Așa să fiecare. Pe bune, nu mai avem niciun gem. Ba, da, uite, crește. Și la ei scadem, da, la ei crește. Asta nu e bine dacă crește la ei. Nu e bine dacă crește la ei. Uite. Avem multe gemuri. Nu avem multe gemuri aparente. Cred că Shelly le are pe cele mai multe. Cred că Shelly le are. Da, Shelly le are pe cele mai multe, uite. Aba nu, cred că Nita, da, uite, Nita are 5. Dacă o omorăm pe Nita și încercăm să supraviețuim, cred că avem o șansă de câștig. Nu știu. Zic și eu, adică... Și eu cred că îți dă 8 trofee. Față de mod normal când te joci pe solo, îți dă nu știu câte 10 trofee când câștigi pe primul loc, uneori. Bă, repede, bă, el primul, du-te mă și ia gemurile, mă, el primul. Mă, după cum puteți observa, suntem cam așa, e lupta strânsă. Omoară pe Nita! Yes, mă, m-a omorât pe Nita. Dar cum facem? Bro, cum faci, bro? Nu, ia-le, Carl! Nu, Carl! Doamne, mori, mă! Kill-uri, mă! Cum supraviețui, mă? El primul! Trebuie să stea într-un tufiș dacă vrea să supraviețuiască. Să stăm într-un tufiș. Oh my god. Am zis. Hai, mă, mai repede, mai sus. Bă, el primul, nu fi prost! Dacă e primul e prost, îmi bag piciorul în el. Nu mai joc brawlerul ăla. Yes, mă, aveam eu încredere în el primul ăsta. El se ducusea acolo nebunul. Bun, hai să ne iau trofee. Misiune nouă pe gemul de niște bun. Mersi, bro. Sincer, absolut nu vreau să mai joc pe ce greu. Bă, asta a fost episodul de azi, adică până la urmă nu știu ce mai vreți să vedeți. Am jucat cu Rosa. Dar am jucat cu Brawler, ce-i drept. What? What? Ce, mă? Invit. Ce naiba? The fuck? Ok, dăm la un meci de desără duo. Cred că e din Mexico. Trebuie să cred că e din Mexico. Is I'm ready? What? Aducă că n-avem mers să jucăm pe aceeași Brawler. Dacă vreți o Frank Sam, bine. I'm ready, eu? Bine, ce zi Brawler? Bine, hai mă. Deci el vrea Poco, evident, el vrea Poco, deci... El vrea Poco.
Aparentes. Deci ea vrea să el și el ajunge degeaba. Bă, tovarăși, lasă-mă pe mine, mă. Lasă-mă pe mine, să rău, mă. Sau, nu știu din ce țară e. Nu-i din Mexico. Că în Mexico cel mai popular este ăsta, Poco. Nu de alta, însă Poco reprezintă Dia de Muertos. Și dacă lumea știe ce înseamnă asta Mexico, asta înseamnă Ziua Morților. Și acolo oamenii sunt destul de fericiți. Acolo se vorbește despre cei care nu mai sunt printre noi. E foarte trist. Pentru ei e o fericire mare pe ei, dar pentru noi românii ne e greu să ne dăm seama că nu mai avem bune. Le-am omorât pe tovarășul ăla. Ia mă că te spar, mă. Dacă tu l-ai dat cu băta, eu stau cu ciocan în cap. Aici mă, Bibi. Îți dau cu ciocan în cap. N-ai să fii tu. Mă, pleacă de aici. Bă, zâne, bă. Pesa mult tu, mă. Hai, mă. Bă, 4 FFR eu pierd cu asta, mă. Bă, nici eu nu mai joc cu tine, mă. Dar mai uităm puțin la profilul lui. Hai să mă uite. Ne uităm și noi puțin la profilul lui. Stai? Are 1000, bro, cel mai mare. Și chiar dacă are mai... Mamă, are brawler de ăștia. El are 14, pe când eu am 13 brawler, nu? Bă, a zis pe robot, da? O să joc eu prima oară cu tipul ăsta, că ajunge pentru episod de astăzi. Eu am fost iar Rex, ne revedem data viitoare. Pa, pa!